Ce repede trece timpul și cel mai bine măsori atunci când te uiți la o fotografie și îți vezi copiii. Copiii cresc așa de repede, iar când ajung la momentul căsătoriei, vă spun eu, niciodată nu ești pregătit. Dar vin momentele acelea savuroase de familie în care vin la masă și astăzi exact asta se va întâmpla. Vor fi musafirii mei la masă și m-am gândit să le pregătesc ceva ce le place foarte mult din bucătăria italiană, și anume pastele. Se pare că în întreaga lume există peste 600 de feluri de paste și de departe italienii sunt cei mai recunoscuți producători. Deși rămâne un mister identitatea celui care a avut această idee, italienii au făcut în cinstea pastelor chiar și un muzeu dedicat istoriei lor. Există două tipuri de paste, uscate, cu o textură mai groasă, și proaspete, făcute în casă. Pastele uscate pot fi servite cu sosuri mai dense, în timp ce pastele proaspete pot fi servite cu sosuri zemoase. Și eu prepar în casă pastele proaspete cu ajutorul acestei mașini. O investiție deloc costisitoare și chiar e o jucărie bună dacă o veți folosi împreună cu copiii sau nepoții voștri. Da, puteți exersa o relație specială în jurul acestei mașini, iar rezultatul este delicios. Noi astăzi vom găti paste de tip tagliatelle, mai exact fettuccinele și tortellini. Se pare că fettuccinele au o poveste veche de aproape 100 de ani, iar numele celui căruia îi este atribuită rețeta este Alfredo. Se spune că soția lui născuse de puțin timp și nu mai avea poftă de mâncare. Alfredo, pentru că o iubea, a creat o rețetă de paste în care proporția de unt și parmezan a devenit un adevărat secret. Nu știu ce i-a plăcut soției mai mult, pastele sau gestul de curtoazie, de dragoste făcut de Alfredo. Cert este că ea l-a încurajat să introducă această rețetă în restaurantul lor, iar succesul a fost garantat. Așadar și noi facem astăzi aceste paste de poveste a 100 de ani și, desigur, ingredientele noastre vor fi ceva modificate, pentru că în bucătăria Gătește cu Dragoste, Trăiește cu Dragoste, o bucătărie vegetariană, nu veți găsi produse de origine animală, însă vă garantez, vor fi la fel de gustoase. Pentru compoziția noastră de paste cântărim 150 de grame de făină, punem făina în castron, apoi cântărim 50 de grame de griș, și apă. O rețetă extrem de simplă, la îndemâna tuturor: făină, griș și apă. Atenție, apa trebuie să fie fiartă, adică fierbinte, nu clocotită, dar destul de fierbinte, și o turnăm peste făina și grișul din castron. Punem 60 de mililitri, e posibil să fie nevoie de ceva mai mult, asta vom vedea la mână, astfel încât aluatul să fie un aluat omogen, nici lipicios, dar nici sfărmicios. Și cu mâna ne jucăm, învârtim până obținem aluatul nostru de paste. Amestecăm cu gândul să obținem un aluat. Deja la mână simt că mai trebuie puțină apă, așa că voi mai lua. Punem castronul deoparte și ne mai jucăm puțin cu aluatul nostru pe masă. Deja la mână o simt foarte, foarte bine această cocă. O frământăm, ne mai jucăm puțin cu ea
și facem o biluță. O biluță pe care trebuie să o punem într-o folie și o lăsăm o jumătate de oră la frigider. Așa. Punem biluța în folie și mergem cu ea la frigider. ...30 de minute și aluatul nostru este gata, gata de frământat, gata de preparat, așa că desfacem și tăiem în 4. Mai frământ un pic pentru ca să omogenizez bine. E ca o plastelină, așa că atunci când veți fi cu nepoții, cu copiii, vor fi încântați. Fiecare va lua câte o mingiucă din aceasta și o va roti în mână și vă dați seama ce atmosferă, ce senzație și se vor lăuda ce au făcut unde? La copiii cu care se vor întâlni. Ce bunică, ce mămică extraordinară care știe să pregătească pastele în casă. Mașina noastră are 2 dispozitive, unul să obținem o fâșie lată, după care o să punem cel de-al doilea dispozitiv și o să obținem tagliatelele sau fettucinele. Niciodată nu reușesc să-mi aduc aminte bine care sunt unele, care sunt altele, totul este de dimensiune. Fettucinele sunt ceva mai înguste, au 4 mm, iar tagliatelele 8 mm. Aluatul meu este, cred eu, gata pentru a trece prin mașină. Mașina are niște dispozitive de distanțare, așa că prima dată am să las pe distanța cea mai mare. Obținem aluatul ceva mai lunguieț. Și cred că prima noastră fâșie este gata. Montăm și cea de-a doua parte a mașinii. Am să și mut puțin mașina mai spre stânga mea ca să-mi creez spațiu să pot avea tagliatelele frumoase. Fâșia noastră e destul de lungă, putem să o mai micșorăm. Da? Punem exact acolo unde pe dispozitivul de tăiat și uite cum ies tagliatelele sau mai exact fettucinele noastre, care au și o poveste acum. Ați aflat o poveste a lui Alfredo. Ce frumoase sunt! Nu-i așa? Arată foarte, foarte bine. Fettucinele noastre sunt gata și acum mă pregătesc să fac tortellini. Ca să fiu eficientă, iau întâi brânză tofu, o brânză tofu cu chimen, o găsiți ușor în orice market, și o răzătoare. Tai bucățele de brânză, le rad, pentru că o să vedeți la ce ne va folosi această brânzică, ca să fie umplutura pentru tortellini. Mie îmi place brânza tofu cu chimen, nu știu, îi dă un gust mai aparte, evit cea afumată, iar cea în saramură mi se pare un pic prea sărată, așa că aceasta este pe gustul meu. Am râns brânzica, am să o pun într-un castron ca să-mi fie foarte la îndemână.
și start pentru tortellini. Și acum haideți să ne jucăm cu aluatul pentru tortellini. Este simplu, e la fel. Introducem aluatul în mașină ca să-l aplatizăm. Gata! Luăm un pahar și ne jucăm. Mâncarea asta este despre multă joacă, creativitate, pentru că ceea ce ne trebuie în bucătărie este să ne bucurăm de această creativitate pe care Dumnezeu ne-a oferit-o. Intrăm repede în rutină și pentru ca să ieșim din rutină, trebuie să ieșim cu rețete creative. Ce fac eu aici? Fac tortellini. Apăs puțin acest pahar și iese repede. Avem tortellinele, nu ne rămâne decât să punem compoziție, brânza tofu cu chimen în mijloc. E o operațiune drăguță și ușor de făcut. Am înjumătățit și trebuie să știm să facem nod. Și gata! Vă dați seama, copii, cât sunt de fericiți să facă. Eu le fac repede. Dar cu mânuțele lor mici vă vor fi de folos. Gata și ultima tortellină. Am pus pe aragaz o cratiță să fierb tagliatelele și încă o cratiță pentru tortelline. Punem sare, puțină sare în apă și așteptăm să clocotească. În momentul în care clocotește apa, punem pastele. Pentru pastele, pentru tortelline, vom opta pentru un sos ceva mai lichid, alcătuit din smântână vegetală. Putem pune puțin apă ca să subțiem smântâna, sare și tăiem mărar. Este simplu, dar foarte gustos. Amestecăm un pic. Iar la fettuccine vom opta pentru o compoziție cu ciuperci. Eu am luat champignon, dar în același timp am luat și niște ciuperci deshidratate, le-am pus în apă, le-am fiert, le-am scurs și acum le voi tăia ceva mai mărunt. Gata și ciupercile, aprind aragazul, punem uleiul, puțină apă, ciupercile, punem niște condimente de paste, se găsesc în supermarket. Putem pune peste ciupercă și puțin usturoi, un cățel. Deja miroase bine. Apa noastră clocotește, putem să punem pastele. Punem întâi tortellinele. Punem tortellinele la fiert, în apa clocotită și la fel facem și cu pastele. Pastele le luăm așa frumos și le punem. Gata, tortellinele, le scurgem. Și tagliatelele. Am și niște busuioc, tai, dă un gust foarte plăcut. Pun peste paste și ciuperci.
Mâncarea noastră este gata, știu sigur că le va plăcea, le-am gătit-o de multe ori, așa că aștept reacția lor de confirmare. Salata, tagliatelele, tortelinele, ia auzi, au și sosit la țanc, așa încât să le mănânce calde și să ne bucurăm unii de alții și de o mâncare din bucătăria italiană, așa cum ne place nouă. Perfect, hai! Vom mai găti și tortellini. Stai. Noi astăzi vom găti paste de tip tagliatelle și anume că se închioară din cauza asta și nu văd narcis. Tortellini. Nu contează pentru că nu... Gata. Vorbești prea mult, pune mâna și fă. Om vedea ce facem. Nu știu ce o să ne iasă.